Salutare lume, astăzi vom face episodul cu Plants vs Brain Rots. Că am văzut că v-a plăcut videoclipul cu Kendama, dar nu știu cum să fac să activez comentariile. Bun, acesta e jocul, așa se numește, așa arată, bun. Puteți să dați gift, dacă vreți la prietenii voștri care sunt slabi, puteți să le dați gift, brain roturi sau plante. Deci, jocul se joacă, uite așa. Începeți de aici și cumpărați cactus. După aia creșteți la strawberry, pumpkin, sunflower, dragon, eggplant, watermelon, cocotank, nu știu ce ăla, nu știu, carnivor, Mr. Carrot și tomato. Tomato e nou băgat. Când omorâți brain roturile, vă vin aici în inventar. Puteți să le puneți aici, să faceți bani, exact cum am făcut acum. Puteți să vă mai cumpărați niște garduri de-astea. Please, ce vrem, mă, ia. Și gear. Ce mai? Sell stuff-ul și asta. Stai să-i dau la sound modul. Ok. Dacă nu vă plac epicele sau rarele, vă duceți în inventar, dați pe autosell și vă alegeți. Ce mai bună pe server, se pare că hai să dau și la ăsta ceva. Acceptă. Bratuha, acceptă. Good boy. Sau, da, vreau și asta două dragă. Nu pot să-i dau pe plante. Nu pot să-i dau seed-uri de zi neapărat plante, nu plante. În acest episod vom sta că poate vine un godly sau dăm rebirth, dar eu sper să dăm rebirth. Nu folosim arma asta pentru că e specială. Îți cu buta în brain roturi să le omori înainte să intri pe bandă. Cu shovel-ul luați plantele, plantate prost. Ok, pe shop absolut nimic. E și index. E și index la plante și la brain. Brain-urile astea de le vedem necompletate sunt brain-roturi pe care le poți lua de la Fuse Machine. Cum ar fi acel Nubini Pizzanini. Trebuie să bagi Nubini Pizzanini cu Cactus Plant. Cactusul cu care încep jocul. La fel și cu bârbul patapinul de-l vedeți. Sunt două bârburi patapinuri. Se pare că ăsta nu știu ce, Sivina Bombardino sau da, Sivina Bombardino cu nu știu ce. Baneta Dolfinita combina cu nu știu ce și Burbalonii lui combina cu nu știu ce. Girafa Celeste, Tralalelo, nu știu ce, nu știu ce, la vaca. Uite, alea din l-am dat la ăia, Madum-Dum, alea, se numeau Madum-Dum, de jumătate din gara Madum-Dum. Și asta e și altă jumătate care e secretă. Pot Spot, nu știu ce, care și cele
și ce stau celelalte. Bun. Hai să mai costă bani. Dar unii playeri, nu știu cum au făcut, da, au asta full de brain-roturi și în partea asta, aici unde e apă, unde stau eu pe apă, ei mai au o platformă cu încă mai multe brain-roturi și nu știu cum au făcut așa chestia. Bombardierul crocodilului, să-l ajutăm. Da, și puteți să vă ajutați prietenii, să dați cu buitele în brădurile. Good, bă. Omul meu abia ce am început meciul și are watermelon. What the hell? Și poate să mă vină brain-roturi uriașe. Da, uriașe. Da, foarte mari. Ce? Foarte, foarte mari. Nu mai știu ce era. Ori Lubini, ori Lilarila, ori ceva prost. Bă, era cât bombombini guzinul ăsta dublu. Bun, now let's wait. Dar, înainte să așteptăm, hai mai că le așteptăm o dată banii noștri de milioane. Hai mă, că am nevoie de bani. Balerina Cappuccina? Nu. Stai. A, și se spawnează o legendară garantată până se umple la de 100 și o mitică garantată până se umple la de 100. Vreau să fac ceva, să spawneze balerina Cappuccina. Nu. Sau expresia la seniora. Să se spawneze. Îl amor pe Team Cheese înainte să ajung acolo. Get out! Ești veche răbăta pentru că poți să dai foarte repede. Dead. Wetlands. Scoatem un dragon. Bun. Hai să dăm planta dragon la 1 slab. Ăsta nu, că aveam și cu jocul. Oh, uite ăla din spate de tot. Unde e player de aici? Hai să-l ajut să ia acestora de uite cu mine. Ia. Negru. Ok, i-am dat. Ballerina Cappuccina? No. Espressona, signora. Oh, che messaggio, una vera d'adora. Oh la la. Dove espressona, signora? Oh, che messaggio, una vera d'adora. Oh la la. Ce WhatsApp. Ok. Oh yeah! Ballerina Cappuccina? No. Espressione, signora. Una vera d'adora. Oh la la.
la rând. Rainbow. Da. Cam atât cu acest video. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și un subscribe. Și comentarii nu puteți să dați. O să cer la videoclip ca să activez comentariile. Cu v-a fost Eli, v-am pupat. Pa, pa!